Bună ziua! Am avut foarte mari probleme cu dantura și am venit aici pentru că am auzit că sunt doctori foarte buni și am avut nevoie de o lucrare de implant care se numește All Four. Și pentru prima dată când am venit, am avut nevoie de 3 zile. Am fost foarte mulțumită cum au început să-mi lucreze. Totodată au grijă de tine, îți oferă hotel, tot ce ai nevoie îți sar în ajutor. Pentru a doua oară sunt aici ca să-mi termine toată lucrarea care mi-au început-o și sunt foarte mulțumită de toate serviciile care le-am primit.